așa, că a prins la cazanul de pică. Da, că intră la punctul bulare, până acolo a fost. Da. Să iei cizme în picioare, să iei pe măr cu băț. Atunci mai e eu ăsta, așa, asta e un fel de a pierde timp. Păi dar nici nu, că tot ce galbenă, n-am mai văzut cumva? N-am mai văzut. Este, nu? Păi cum să dă la mărunțel. Mărunțel? Da. Hai să-l iau. Vreau să mă curăț. Ăla, L-ai prins? jos. Uite cum mai e acolo. Împinge-l, mă. Atunci, da. Lasă că l-a luat. Păi e de acolo din magini sau... Ăia care? Nu, ăștia mai mici. Aia mai mari, ei, lași? Uite ăsta, mai mic. Mai bine pune la borcan. Cum adică la borcan? La borcan în apă. Să crească, Da. Și la pisici dacă am. eu stau să prind pentru pisici la ora asta. Mie mi-e frică la noi acolo numai de cotoiul la negru când vine pe acolo în legătură. Nu mi-e de nimic altceva. Păi, aia jabra. Pisicii noștri nu se dă la aia. Nu. Nici.